Salut! Astăzi voi prezenta baza mea de pe Last on Earth. Voi face așa un tur prin toate chesturile, o să trec. Vreau să upgradez baza, să o fac level 5 toți pereții. M-au atacat și Horda. Se pare că n-am net. Ce mă? Așa. Deci, aici spawn-ul. Aici un manechin. Ăsta menține legitimațiile. Dulap, uitați ce sunuri am pe backpack. Așa. Astea pe haine. Aici e warehouse, unde am materialele astea. Sau că am dus din ele, că am făcut apărei la pereții ăștia de 5. Hai să-i și terminăm pe toți, mai am aici 2. 1, 2 podele, 1, 2 pereți. Ce are toată baza indestructibilă, nu mai sparge nimeni, nici măcar riderii nu o să mai pot spargă niciodată. Așa. Hai să începem de aici. Aici am vopsea, ceva painting-uri de-astea. Aici lipici, piele neprelucrată. Aici am multe semințe și câini care trebuie să-i cresc. Oricum am true friend. Aici piele și tip fabric. Aici am duct tape și soară. Aici am cărbune și scrap metal sau metal. Aici materiale pentru steel în general. Aici bauxit, cum se cheamă asta, copper. Aici am aluminium, wire, ceva quartz. Aici niște chestii random unde n-am mai avut loc să le pun altundeva. Aici am C4, nu prea mai am așa mult. Gas cylinder. Aici am carbon composite, factory parts și benzină. Aici acid, da, canistre de-astea goale, oil. Aici cuie și pipe. Aici am niște arme care nu sunt folositoare la nimic, dar le păstrez așa câte 5 și niște gunoaie. Am decorațiunea asta care am luat-o de la un event. Am 200 de electronic circuit, aici e bun. Asta e altă decorațiune luată de la un event de Crăciun, de acum 2 ani cred. Oricum contul ăsta l-am de 4 ani. Am luat o pauză de 1 an și de 1 an tot mă joc. Aici le țin doar așa, nu prea sunt folositoare la nimic. Aici am springuri și engine parturi și lentile. Bun, aici am armuri military, doar papuci și șapca. Și aici am restul. Aici ce nu mai încape în alte chesturi, armuri. Aici armuri un pic mai rare, să zicem, și mult Kevlar. Oricum nu ăsta e tot Kevlar, mai avem și aici. Aici avem armuri de SWAT, multe snorkel mask-uri. Tot SWAT. Și armura asta de Crăciun care e destul de rară. Aici avem astea, nu fac nimic cu ele, dar sunt aici. Un weapon stand. Partea asta sunt arme, o să le prezint ultimele. Am asta de la laborator, de la level 40, cu medikituri și bandaje. Aici alcool,
pastile, anti-reduri. Aici am apă, doar apă. Aici ceva pești, îi țin doar pe cei mai rari, nu mai țin raritățile alea mici. Pui. În frigider am așa 300 de pui, 300 de carne, restul acest porumb. Apoi ar trebui să ne uităm la arme. Începem de aici, unde am doar topoare, chestii, uite, de astea de pescuit. Aici am arme care sunt inutile, colturile și zipgunurile, cele mai inutile arme. Am un rack full de pistoale aici. Aici mai am surplus de pistoale și grenade cu landamine. Aici am minigunuri, Winchester. Am pe toate armele cel mai bun build, dacă stați să vă și arăt pe Winchester. Nu aici. Și pe zipgun, care e inutil. Pe pistol. Aici am Uzi, nu un rack full, mai folosesc. Și pe Uzi am cel mai bun build. Aici am coase și katane, care sunt foarte bune. Aici surplus de arme, scal creștere, macete, saw blade-uri și katane. Aici avem, aici avem M16, cel mai bun build, bine. Am un active skill în loc de celălalt laser, dar e mai bun așa. Aici am un rack full de AK-uri, cel mai bun build. Și astea sunt. Aici nu chiar full rack-ul de shotgun-e. Am mai mult de shotgun-e, dar sunt modificate cu foc. Cel mai bun build e ăsta. Aici avem scaruri, VSS-uri și surplus de AK-uri. Arme foarte bune. 30 și 25 am aici. Aici nu știu câte MG-uri am. 25, 43 de MG-uri. Am arme de-astea cu confeti pe ele. Și shotgun-e care au Dragon Breath Ammo. El a fost la eventul de Crăciun. Dă foc. Am și un resonator care mă mai duc cu el la Transport Hub. Bun, v-am arătat baza. Hai să ieșim puțin din bază. Vom mai arăta o dată de sus, o dată de 5. Bă, cred că de o lună grindez pentru baza asta de 5, dar măcar am terminat-o, totul e bun. Hai să vedem. Aici e spawn, v-am zis, aici e drona. Nu am încă masa pentru dronă, pentru că nu m-am chinuit atâta. O să vă arăt și settlement-ul. Aici am un loc doar de decorațiuni. Hai să dăm și cu artificiile astea. Toate decorațiunile ce le-am primit de la event, ce le am eu, sunt aici. Aici o chestie care probabil nu mulți o știți. Mai se spawnează câte un loop prin bază, de obicei prin colțuri. Dacă îl omorâți la voi în bază, nu o să se despawneze corpul ăsta niciodată. Și în corpurile astea eu am armuri peste tot. Și când mă duc cu chopper-ul, să n-am o armură pe mine, mi-o iau imediat. Am și la chopper level maxim, nu știu dacă pot să vă arăt din bază. Da, skin-urile le luăm aici de jos, cele mai necomune. Da, Christmas, nu știu, skin-ul ăsta. Vedeți și voi ce avem pe aici. Astea epice. Așa. Hai să vă arăt continuare. Da, toate decorațiunile astea le-am făcut așa un layout, sunt frumoase aici. Avem ATV-ul, ATV am benzină, n-am mare lucru. Chestiile astea care le țin aici doar să fie, nu le folosesc niciodată, motoarele astea. Avem și dealerul. Aici să fure riderii de la mine.
Am aici 4 turete de level maxim, care nu le-am folosit niciodată, dar le-am făcut. Aici am câinii, am și un câine care e cu True Friend. 2 copaci de Sakura. Aici am ceva cu grădinile astea, aici fac căul, hai să luăm și căul ăsta. Aici am WC-ul ăsta care nu te ajută la nimic, dar l-am făcut. Așa. Măr toată baza de sus și partea asta și decorațiunile, garajul, baza. Hai să mergem și la settlement. Poate vă interesează. La settlement, asta e baza, stați să ajung. E destul de mare. Eu am gândit-o cum să mi-o fac. Cam așa arată. 4 camere pentru locurile acestea de prelucrez materiale specifice și camera de mijloc pentru storage. Au aici niște holuri, să le zic, să ajungi de la una la alta. Aici am generatoare, niște copaci de design și cam atât. Aici la settlement n-am mare lucru, am niște lemn de ăsta, metal sheet. Vedeți și voi. Nu prea am așa multe de astea light. Nu mai m-am ocupat de settlement de când m-am pus fa baza asta de 5, dar am terminat-o și acum o să mă ocup mai mult. Uitați ce am și pe aici, niște chestii random. Aici mese de lucru care trebuie să le pun pe care le pun doar în camera asta, că aici o să upgradez și pereții și podelele, nu upgradez tot. Mai am aici, așa. Momentan nu se prelucrează nimic aici, o să mă apuc din nou, am un corp aici în care n-am nimic, e gol. Hai să vă arăt și, uite, cred că pot să iau 10 de astea, nu? Da. Hai să-și deschidem așa 10. Am aplicat un contract pe Honor. E bun. Cred că mai îmi trebuie 2. Nu, mai îmi trebuie 3. L-am de 50. Și ăsta l-am de 50 și karma de 50. Ăștia 3 îi folosesc. Și acum mai trebuie doar contracte pe ei să fac la levelul următor. Hai să vă arăt și cutia asta. Cam asta am în cutie. S-au dus multe în inbox din tot ce am avut pe aici. La misiuni stau la expedițiile astea. Prima mapă am terminat-o, a doua la level 34 și la a treia la level 26. Și mașina, aici cu garajul la mașina o am de level maxim, minivanul ăsta. Hai să vă arăt și inbox-ul, poate vă interesează. Aici, hai să dăm la arme. Cam armele astea le am eu, strânse, nu prea le scot așa des, când mai am nevoie. Destul de multe, 7 MGL-uri. Arme mele, hai să dăm aici la tools. Tools nu sunt așa importante. C4-urile astea am avut și eu vreo 40 la un moment dat, dar am tot scos pentru raiduri. La equipment am armurile astea, multe armuri. Și armură de samurai, Kevlar, 21 tactical backpack, armură de Crăciun, chestiile astea care nu știu cu ce cu ele. La resurse avem ceva resurse, am și scos destul pentru baza asta, cu timp am făcut-o, ce am mai avut prin inbox. Momentan aici nu am așa multe. Am avut, cred că, undeva la 380 de steel plate și l-am scos pe tot, dar
se va strânge în timp înapoi. Avem aici la spare parts destule lucruri, multe s-au strâns de la settlement-ul ăsta, în cutie, 160 de carbon, la consumabile, la 470 de medikituri, 18 reanimatoare, nu sunt așa multe chestii aici. La PEX am doar 5 de-astea fill with rare blueprints, care au acum toate atașamentele. Furniture, nu știu ce cu astea, am 2 small box-uri. Și la Other avem aici extremely rare mod blueprint, inutile că le-am pe toate. Și chestii care probabil că le-am dat cu auto în păduri sau strâns aici. Avem și la VIP, am level 6. Nu prea am băgat așa mulți bani. Aproape de 7. Am intrat la setări. Deci cam asta e settlement-ul și inbox-ul. Hai să ne întoarcem în bază. Și cam asta este și turul. Am destul de multe lucruri. La raiduri, hai să vă arăt și aici. Am dat adineauri un raid acum câteva ore, nu a fost nimic bun. Mai trebuie niște misiuni. Da, deci cam asta e baza. Nu v-am arătat masa asta care este și stricată, așa, nu a făcut nicio animație. Și cam asta e tot. Am cumpărat și al doilea recycler, hai să vă arăt și levelele. 31 haine, 19 melee, 38 other, max mechanics, max electronics, 48 la firearms. Vă arăt și junk repository, nu știu dacă vi l-am arătat. Acestea, furnace-urile astea lucrează și fac treaba. Aici metal, aici steel. Hai să mai punem niște cărbune. Și da, cam asta e baza. V-am arătat tot. Am terminat și baza, toți pereții de 5. Nu a avut niciun rost să-i faci, dar măcar acum 5 ani probabil nu o să bage să spargi pereții ăștia, nu o să mai am nicio treabă. Hai să ducem și aici în acid bet. Vă spun direct, am, nu știu, 20 de AK-uri la 1 durabilitate. Ca să pot folosi atașamentul acela cu grenada. Mă mai duc la witch, mai bat wave-urile alea. Hai că vă arăt și atașamentele ce le am. Pe spear aici sunt inutile, oricum. Makeshift bet la fel de inutile. Și pe arc la fel de inutile, nu știu de ce le-am făcut. Cleaver-ul cel mai bun, astea două. Bâtă, am și active skill-ul ăsta. Pe pipe, bone handle-ul și ăsta. Pe macetă, astea două sunt cele mai bune. Pe skull crusher, astea două sunt cele mai bune. Nu s-a băgat atașamentul ăsta încă. Pot să fac și ăsta, dar n-are rost. Pe saw blade mace, acestea trei sunt cele mai bune. Cu active skill. Pe zip gun, acestea trei sunt cele mai bune, dar oricum arma inutilă. Pistol. Am cam astea cred că cele mai bune. Green, elite shutter, silencer, active skill-ul ăsta și ăsta pe Uzi. Am toate cele mai bune atașamente, ăsta cu ăsta. Ăsta și astea cele mai bune care le faci, să nu faci silencer-ul ăsta inutil. Și pe Winchester, care oricum e cea mai inutilă armă, am toate atașamentele cele mai bune. Trebuie să mai bage ăsta cu active skill, dar oricum nu o să fac armă mai bună. Pe shotgun, aici cele mai bune. Pe M16, cele mai bune, oricum destule atașamente. Am silencer-ul ăsta care e inutil. Pe AK
Și baioneta și grenade launcher-ul. În rest, silencer-ul ăsta mai pot să-l fac, dar nu-i bun de nimic. La Scar, cele mai bune le am aici. Ăsta cu ăsta. Am magazine-ul și Side Avex pe VSS. L-am făcut și active skill-ul ăsta, dar nu-i bun de nimic, am dat doar materiale degeaba. Cel mai bun e ăsta cu handle, scope și magazine-ul ăsta. Pe Dragunov n-am niciun atașament, am avut un singur Dragunov și l-am spart, nu mai știu, la laborator. Am și la PES level 72, ultima zi din Battle Pass. Oricum nu o să-l cumpăr, nu mai mă interesează, poate, oricum nu am șanse să mai iau și Dragunovul ăsta de aici. Da, cam asta e baza, cam astea sunt atașamentele, settlement-ul, tot. Baza de 5. Cam atât. Hai să ne întoarcem aici la spawn. Hai să dăm un pumn la Gigel înainte. Așa. Și cam asta a fost episodul. Dați un like, un subscribe dacă vreți. Salut!